poartă în pântece cele două fetițe gemene cu ADN modificat, supranumite Lulu și Nana, ar putea naște oricând. Controversatul savant He Jiankui a făcut posibil acest lucru. El a creat prima pereche de gemeni modificați genetic. Savantul chinez a revoluționat lumea științifică după ce a dezvăluit că a modificat cu succes genele embrionilor în toamna lui 2018. El a făcut acest lucru pentru a preveni infecția lor cu HIV. Chinezul a fost criticat pentru lipsa de moralitate, pentru că a făcut experimente pe oameni. Mai mult decât atât, este supranumit și Frankenstein, după numele savantului cu probleme psihice din romanul cu același nume. Au existat informații potrivit cărora doctorul a ajuns în arest la domiciliu, după ce guvernul chinez a descoperit că acesta falsificase documentele de revizuire etică și se eschivase deliberat de la supraveghere. Totodată îngrijorător este și faptul că un raport difuzat în urmă cu câteva săptămâni susține că bebelușii modificați ar putea trăi mai puțin decât cei normali. Asta pentru că persoanele cu gene modificate sunt mai predispuse la infecții.